Salutare, eu sunt Adel și astăzi o să vă arăt cum puteți să intrați cu mine în Minecraft. Vă trebuie, nu uitați, dacă vă place acest tutorial, nu uitați să dați subscribe și noi să mai facem. O să trebuie să mai faceți, cum să zic eu, happy modul actualizat. Uitați, uite așa. Dați jos de tot, îl actualizați, după aia intrați în el și trebuie să-l instalați pe ăsta, nu știu de ce nu mai apare actualizarea. Și eu dacă intru acum în Minecraft-ul ăsta, trebuie să-mi apară aici, uite, scriu Halloween. Trebuie să pun AIL și uitați, îmi dă un prieten, nu-i prietenul meu, îmi dă un om care să joacă Minecraft, nu e activ și eu trebuie să aveți un cont de PlayStation, nu contează, și să-l băgați aici, vă apare, dați acolo și vă apare cont de Xbox. De exemplu, vă trebuie cont și de PlayStation, oricare PlayStation. Și acum, și de PS4 nu contează. Și aici scrie numele. Și dacă Alin, scriem Alin. Dacă Alin este conectat, va apare leonuța. Dați aici. Și o să vă dea connect. Și o să vă apară aici omul respectiv sau o să vă apară acolo connect. Mai dați o dată pe el și o să vă intre. Și dacă nu știați, puteți să vă jucați cu prietenii voștri, cu cine vreți, că eu mi-am făcut cont de Xbox. Nu contează Xbox-ul, trebuie să ai un PlayStation de la Pro sau nu contează, trebuie să ai un PlayStation. Și te conectezi cu el, după aia intri la Minecraft, îl faci și cam atâta. Și după aia, dacă Ștefan Florin vede acest videoclip, să vadă videoclipul, îi sugerez așa de mult ca să se uite, că trebuie și el să îl ajut un pic. I-am zis pe Brawl Stars, adică nu-l Brawl, să ne jucăm Minecraft și a zis ok și trebuie să vadă tutorialul. Și dacă v-a plăcut tutorialul ăsta, nu uitați să dați un like, share, subscribe și noi o să mai facem tutoriale de azi înainte.